Există o mulțime de codecuri video și containere disponibile în prezent, în special când te uiți la toate opțiunile pe care le oferă o cameră ca Sony A7 IV, spre exemplu, H265 XAVC-HS, H264 XAVC-S, XAVC-SI, 8 biți, 10 biți, diferite bitrate-uri, bit depth, chroma subsampling. Hai să vorbim despre asta. Salutare! Sunt Laurențiu Ștefănescu și vă vorbesc la minus 6 decibeli. Codecurile sunt folosite pentru a comprima un videoclip într-o dimensiune mai mică a fișierului, păstrând în același timp cât mai multă calitate posibil. Poate fi dificil pentru voi să alegeți un codec dacă nu știți ce înseamnă un anumit codec. Voi încerca să vă ofer o înțelegere de bază a diferitelor opțiuni când să le utilizați sau când nu. Voi vorbi despre cele mai comune codecuri și voi puncta de asemenea subeșantionarea cromatică a containerelor, chroma subsampling, adâncimea de culoare, bit depth și bitrates. Iar pentru ca acest videoclip să nu devină prea lung, îl păstrez relativ simplu și voi acoperi destul de multe. Putem separa codecurile în 3 grupuri diferite: codecuri de achiziție, codecuri intermediare și codecuri de livrare. Un codec de achiziție este un codec care este folosit pentru a stoca ceea ce vede camera voastră pe cardurile SD sau pe orice alt mediu de stocare folosit în cameră. Exemple sunt RedRAW, B-RAW, ProRes RAW. Un codec intermediar este un codec atunci când este utilizat pentru postproducție. Aceste codecuri sunt concepute pentru a facilita decodarea fișierului video de către computer și software-ul de editare, comprimându-l mai puțin, rezultând o redare și o editare mai fluidă. Exemple sunt ProRes și DNX HR. Un codec de livrare este un codec care este utilizat pentru distribuirea rezultatului final către YouTube, de exemplu, un site web sau o transmisie TV. Cu toate acestea, aceste grupuri diferite se suprapun, deoarece este adesea posibil să înregistreze, editeze și să se livreze în același codec, așa cum vom vedea mai târziu în videoclip. Să începem de la coadă, și anume livrarea finală, și să ne întoarcem apoi la înregistrarea clipurilor. Deci, ai filmat niște cadre și ai editat un videoclip nice cu ele. Să spunem că livrarea finală va fi publicat pe o platformă cum ar fi YouTube, Instagram, un site web sau doar pentru partajarea clipului cu prietenii sau familia. Acest videoclip trebuie să aibă o redare lină, fără întreruperi, să fie compatibil cu majoritatea dispozitivelor, trebuie să aibă o dimensiune mică a fișierelor și de preferință trebuie să aibă cea mai înaltă calitate posibilă. Deci, atunci când dorești să exporți videoclipul din programul de editare, trebuie să alegi un codec și un container. Cele mai frecvent utilizate codecuri pentru o livrare bazată pe web sunt H265, cunoscut și sub numele de HAVC, și H264, de asemenea cunoscut ca și AVC. H264 este utilizat pe scară largă pentru compresia video, oferă o calitate video bună și un nivel rezonabil de compresie, făcându-l potrivit pentru multe aplicații, inclusiv redarea video de înaltă definiție și streaming. Este compatibil pe scară largă cu tot felul de dispozitive mai vechi și mai noi. H265, pe de altă parte, a fost introdus în 2013 ca un succesor pentru H264. Oferă o compresie semnificativ mai mare decât H264, ceea ce rezultă în fișiere mai mici ca dimensiune, menținând în același timp și nivel de calitate al imaginii destul de ridicat. Acest lucru face ca H265 să fie ideal pentru aplicațiile în care lățimea de bandă și spațiul de stocare sunt limitate, cum ar fi rețelele video 4K și rețelele cu lățimi de bandă supraîncărcate. Cu toate acestea, H265 este mult mai complex decât H264 în ceea ce privește codificarea și decodificarea. Prin urmare, H265 necesită mai multă putere de procesare pentru a coda și a decoda materialul video, ceea ce poate fi o problemă pentru dispozitivele mai vechi care nu au procesoare puternice. Iar indiferent dacă exportați videoclipul final în H264 sau H265, acesta trebuie să fie ambalat într-un container.
Un container este ceea ce numim adesea un tip de fișier, file type sau file extension. Containerul este folosit pentru a împacheta și a stoca fișierul video împreună cu audio, subtitrări și metadate. Cele mai comune containere pentru video sunt MOV și MP4. Să vorbim despre MOV. MOV a fost dezvoltat de Apple pentru a fi folosit în principal pentru QuickTime Player și software profesionale de editare video. El acceptă o gamă largă de codecuri, inclusiv ProRes și DNx-HR, ceea ce îl face mai potrivit pentru producția video profesională. MP4 este un format mai universal care acceptă o gamă mai largă de codecuri, inclusiv H264 și H265, făcându-l mai versatil și mai utilizat pe scară largă pentru redarea video pe web și pe redare video în general. Dimensiunile fișierelor sunt de obicei mai mici decât în cazul MOV. Așadar, cum alegi codecul și containerul pentru livrarea finală? Ei bine, dacă dorești cea mai înaltă calitate, împreună cu o dimensiune relativ mică a fișierului și videoclipul va fi redat pe dispozitive compatibile cu H265 și MOV, atunci este ceea ce ar trebui să alegi. Dar dacă ai nevoie ca videoclipul tău să fie compatibil pe scară largă și nu te deranjează dimensiunea mai mare a fișierului și posibil calitatea ușor scăzută, atunci H264 și MP4 va fi calea care trebuie să o urmezi. Editarea unui videoclip în orice software de editare pe care îl utilizezi este o sarcină solicitantă pentru orice dispozitiv. Chiar și cele mai puternice trebuie să depună multă muncă pentru a calcula tăieturile, tranzițiile, colorizarea pe care o faci și totuși să ruleze videoclipul în timeline fără probleme pentru ca tu să poți vedea ceea ce editezi. Acesta este momentul în care alegerea codecului cu care lucrezi poate face diferența destul de mult. Există două codecuri utilizate în mod obișnuit, concepute special pentru editare, și anume codecuri intermediare. DNx HD sau pentru Full HD și DNx HR pentru rezoluții mai mari sau ProRes. Vin în mai multe variante cu diferite bitrate-uri și ambele codecuri sunt 422. Vom discuta despre bitrates, bitdepth și chroma subsampling puțin mai târziu. Aceste codecuri sunt concepute pentru a facilita decodarea fișierului video de către computer, rezultând într-o redare mai fluidă. ProRes este mai potrivit pentru a lucra cu dispozitive Apple, deoarece a fost proiectat de Apple, iar DNx-HR este mai potrivit pentru a lucra cu computere pe Windows. Dar majoritatea camerelor moderne de astăzi filmează H264 sau H265 și tocmai aici începe cu adevărat să arate suprapunerea tipurilor de codec. Așa cum am spus mai devreme, camera ta poate captura materialul video într-un codec de livrare cu care poți de asemenea și edita. Deci, de ce să nu folosești aceste codecuri pe întreg procesul? Ei bine, chiar dacă este posibil să utilizezi H264 sau H265 pentru editare, complexitatea acestor codecuri poate afecta într-adevăr performanța de redare și editare în software-ul tău. Dar ce se întâmplă dacă ți-ai filmat materialul într-unul dintre aceste codecuri și vrei să poți edita cu o redare lină? Ei bine, ai putea să faci transcoding materialelor video înregistrate într-un codec precum ProRes sau să faci proxy în ProRes sau DNx HD. Transcodingul este un proces de conversie a unui codec într-alt codec. Există o preconcepție greșită comună pe care vreau să o clarific aici. Dacă ai filmat un clip în H265, 8 biți 420, care ar fi un clip de o calitate relativ scăzută, transcodingul acestui clip la ProRes 10 biți 422 nu oferă o calitate mai bună. Transcodingul în ProRes nu va adăuga în mod magic informații despre care acolo nu erau la început. Deci haideți să vorbim despre capturarea imaginii în cameră. Camerele primesc din ce în ce mai multe opțiuni de codecuri și poate fi uneori destul de dificil să-ți dai seama pe care să-l folosești înainte de a apăsa pe butonul de înregistrare. Pentru a înțelege diferitele opțiuni, trebuie să ne uităm nu doar la numele codecului,
Formatul de compresie, bitrate-ul, bit depth și chroma subsampling de asemenea, ele afectează calitatea, dimensiunea și ușurința în utilizarea fișierelor. Probabil ați văzut sau ați auzit discutându-se despre LongGOP și ALL-I. Acestea sunt două formate de compresie diferite. Ambele formate sunt utilizate în diferite codecuri. ALL-I reprezintă interframe, adică între frame-uri, și este un format de compresie video în care fiecare cadru al unui videoclip este stocat în imagine independentă. Acest lucru are ca rezultat o calitate mai ridicată a imaginii, dar și fișierele mai mari, deoarece fiecare cadru deține mai multă informație necesară pentru a-l afișa. LongGOP înseamnă Long Group of Pictures. Este un format de compresie video în care sunt stocate doar informații parțiale pentru fiecare frame, restul informațiilor fiind interpolate din alte frame-uri din apropierea acestui frame. Aceasta rezultă în fișiere de dimensiuni mai mici, dar și o calitate mai scăzută a imaginii, deoarece pot provoca artefacte precum blocarea parțială a unor frame-uri sau claritate mai slabă atunci când este foarte exploatată. În general, ALL-I este folosit pentru aplicații profesionale, cum ar fi editarea video profesională, VFX, adică efecte speciale, editare în green screen, deși nu oferă neapărat o editare mai fluidă, dar oferă mai multe informații în imagine și extrem de ușor de manipulat în editare extremă, acolo unde avem de făcut multe layere și de creat multe măști, plus multă colorizare. LongGOP este utilizat pentru aplicații și programe de editare în care fișierele de dimensiuni mai mici sunt mai importante. Redarea este de obicei mai fluidă, dar este disponibilă mai puțină informație. Atunci când avem o mulțime de mișcări complexe în cadru sau există mai multe mișcări ale camerei și vrei să aplici o mulțime de efecte în acel video, LongGOP poate provoca artefacte sau anumite sacadări de imagine, etc. Așadar, acestea sunt cazuri în care ai putea alege un codec ALL-I în loc de LongGOP, deoarece toate cadrele individuale sunt înregistrate și există mai puține șanse să întâmpine aceste probleme, dar singurul impediment fiind fișierele de dimensiuni mai mari. Ceea ce mă duce acum să vorbim despre bitrate. De obicei, codecurile ALL-I au un bitrate mult mai mare decât codecurile LongGOP, ceea ce are sens deoarece trebuie să fie codificate mai multe informații. La Sony A7 IV, spre exemplu, variază de la 93 de megabits pe secundă în Full HD până la 500 de megabits pe secundă în 4K H264. În alt exemplu, recorderul video Atomos Ninja V, cel mai mic bitrate îl avem la 82 megabits pe secundă în ProRes LT Full HD 24 fps, iar cel mai mare este de 1768 de megabits pe secundă în ProRes HQ 4K 60 fps, respectiv 1665 megabits pe secundă în DNX HR 4K 60 fps. Codecurile cu compresie LongGOP au de obicei un bitrate mai mic și prin urmare fișierele cu dimensiuni mai mici. Dacă nu ai mișcări rapide ale camerei în imagine și nu ai nevoie de a manipula fișierele prea mult în postproducție, atunci LongGOP este o opțiune foarte bună. 8 biți, 10 biți indică bit depth-ul, adică adâncimea de biți. Acesta determină numărul de culori posibile care pot fi afișate sau capturate în imagine. Cu cât adâncimea de biți este mai mare, cu atât mai multe culori pot fi reprezentate, rezultând în imagini mai vii și mai precise. Un videoclip înregistrat în 8 bit folosește 8 biți pentru a reprezenta culoarea fiecărui pixel, rezultând o paletă de 256 de culori. Pe de altă parte, un videoclip în 10 biți reprezintă 1024 de culori per pixel, adică de 4 ori mai multe culori decât avem la 8 biți, ceea ce este destul de semnificativ. Deci, cu cât avem mai mare bit depth, cu atât mai multe culori pot fi capturate în imagine și poți manipula mai mult aceste culori în editare. Pur și simplu ai mai multă informație. 8 bits poate fi absolut suficient atunci când vrei să faci o editare video destul de minimală, te salvează de a umple prea rapid spațiile de stocare datorită fișierelor mai mici în dimensiune, dar atenție! Înainte de a da rec, setarea în cameră pentru white balance și expunere este cheia dacă vrei să obții rezultate bune. Este destul de dificil atunci când tu ai tras pe 8 bit un video și nu ai setat înainte cum trebuie white balance și expunerea și vrei să rezolvi în post-producție pentru că ești destul de limitat și nu ai atât de mult spațiu de manipulare a culorilor
ca la 10 biți, deoarece ai mai puțină informație și de multe ori nu vei reuși să scoți maximul de calitate atunci când exporti și material. Chroma subsampling sau subeșantionarea cromatică ne spune practic rezoluția culorii. Este o tehnică care reduce rezoluția informațiilor de culoare pentru a reduce dimensiunile fișierelor. Pe majoritatea camerelor noastre găsim 420 și 422 chroma subsampling, iar 422 având cea mai mare rezoluție a culorii dintre cele două. Ochiul nostru, ochiul uman, este mai puțin sensibil la detaliile de culoare decât la detaliile de luminanță, astfel încât informațiile de culoare pot fi reduse cu un impact minim asupra calității imaginii. Iar 422 chroma subsampling este ceea ce ar trebui să alegi dacă scopul tău este să manipulezi culorile în postproducție. De notat totuși că 422 chroma subsampling în H265 HAVC nu este foarte folosit pentru că este foarte greu de lucrat cu el în editare, cel puțin când filmez eu la data asta, când filmez videoclipul. Așadar, cum se aplică toate aceste informații atunci când urmează să înregistrezi? Cum am spus de la început, există multă suprapunere între codecurile de achiziție, intermediare și de livrare când vine vorba de a înregistra un video. Ceea ce știm acum despre codecuri, putem trage câteva concluzii. Dacă dorești filmări cu cea mai înaltă calitate și flexibilitate, ar trebui să alegi un bit depth de 10 biți, chroma subsampling 422 în compresie al-intra, cu cea mai mare rată de biți pe care o poți obține, dar îți asumi că dimensiunea fișierelor va fi foarte mare. Dacă nu îți dorești neapărat calitatea cea mai înaltă și ai nevoie ca fișierele tale să nu ocupe mult spațiu și totodată să fie compatibile la scară largă, este o idee bună să alegi cu o compresie long GOP, un codec cu bit depth de 8 biți sau 10 biți și cu 420 chroma subsampling în H264. Dacă ai ajuns până aici în videoclip, felicitări! Concluzia aici este să te asiguri că înregistrezi într-un codec care să-ți poată oferi suficiente informații pentru munca pe care dorești să o faci cu materialul în postproducție, care influențează decizia alegerii unui codec de editare în funcție de cât de puternic este computerul tău. Apoi decizi în ce codec și container vei exporta videoclipul în funcție de platforma sau dispozitivele pe care îl vei afișa. Dar dacă nu ai de gând să editezi de niciun fel materialul înregistrat și vrei doar să ai un video la o calitate rezonabilă și vrei totodată să-l urci imediat direct pe platformele online, poți folosi aceste suprapuneri de care am tot vorbit și să înregistrezi direct într-un codec de livrare. Am să mă opresc aici deoarece cred că este destul de multă informație. Sper că v-am oferit o mai bună înțelegere a codecurilor și să vă ajute să alegeți codecul potrivit în funcție de nevoile voastre. Dacă aveți întrebări, vă rog, lăsați în comentarii și de asemenea îmi puteți scrie ce codecuri folosiți voi. Dacă ți-a plăcut acest video, lasă-te rog un like și abonează-te. Dacă vrei să mai vezi ceea ce postez, poți să dai și pe clopoțel dacă vrei să fii anunțat atunci când urc un material nou. Mulțumesc pentru vizionare!